După mai bine de 3 luni de pauză, campionatul Ligii A5-a își reintră în drepturi duminică, atunci când se vor disputa jocurile din cadrul etapei a 16-a în toate cele 3 serii, Nord, Sud și Centru. În seria Nord, începând cu sezonul de primăvară, ASE Bălilești a fost acceptată de către AJF Argeș în locul formației din Schitul Goleș, care s-a retras din campionat în timpul jocurilor din tur. Astfel, nicio echipă nu va mai fi nevoită să stea în retur. ASE Bălilești va debuta duminică în deplasare la Aninoasa, acolo unde va da piept cu Inter din localitate. Actualul lider din seria Nord, ASE Lărești, are o misiune ușoară în deplasarea la Boteni cu lanterna roșie a clasamentului. În schimb, însă, ocupanta locului secund, ASE Dragoslavele, va avea o misiune dificilă la Valea Mare Pravăț, acolo unde va da piept cu Cimentul din localitate. Programul complet al jocurilor din cadrul etapei a 16-a, prima a returului acestei ediții competiționale de Liga A5-a în toate cele 3 serii, Nord, Sud și Centru, este următorul.